Salutare prieteni, astăzi vom vorbi despre prizele de împământare pentru că am văzut că sunt de interes. Voi răspunde la multe întrebări în legătură cu acestea. Haideți să începem. În primul rând, care este rezistența maximă a unei prize de împământare? Când este vorba despre o priză pentru echipamentele care le avem prin casă, pentru tablou, este de cel mult 4 ohmi, folosită numai pentru protecția împotriva șocurilor electrice. Avem pentru paratrăsnet avem 10 ohmi maxim, și dacă cele două prize de împământare sunt comune, respectiv cea de paratrăsnet și cea pentru protecția împotriva șocurilor electrice, va trebui să aibă cel mult 1 ohm. Deci acestea sunt valorile. Haideți să trecem la următorul slide. Prizele de pământ pot fi artificiale dacă sunt făcute cu ajutorul țărușilor, sau naturale dacă se folosește fundația clădirii. Noi vom vorbi în special de cele artificiale. După cum vedem că scrie aici, pot fi conductoare care se dispun radial orizontal, de mari dimensiuni, îngropate, cel puțin 50 de cm adâncime, dar nu mai puțin decât adâncimea de îngheț. Deci vom găsi această cerință. Pot fi îngropate țărușii, platbandele, orice, la 50 de cm, dar numai dacă solul nu îngheață la acea adâncime. Haideți să trecem mai departe. Deci, mai mulți electrozi verticali cu lungimea totală de minim 6 metri, dispuși în linie sau triunghi. Ce înseamnă lungime totală de minim 6 metri? Înseamnă că dacă folosim țăruși de 1,5 metri, ne trebuie minim 4 ca să facem cei 6 metri. În funcție de posibilitățile fiecăruia, pot fi dispuși în linie sau triunghi sau pătrat. Distanțați între ei la o distanță cel puțin egală cu lungimea electrozilor legați între ei. Deci distanța dintre doi electrozi trebuie să fie cel puțin lungimea egală cu a electrozilor legați între ei. Vom vedea despre ce e vorba și în această situație. Se recomandă forma triunghiulară pentru electrozii verticali. Bineînțeles, trebuie să aibă 2 metri minim, ceea ce e mai greu. Haideți să vedem ce spune I7 despre treaba asta. Una din întrebări era dacă putem să folosim conductele metalice pentru lichide inflamabile sau gaze. Nu pot fi utilizate ca electrozi conductele metalice pentru lichide inflamabile sau gaze, sub nicio formă, nici pentru apa potabilă nu pot fi folosite, evident. Se face des confuzie între a lega țevile de gaze la bara de potențializare și la a folosi țeava de gaze pe post de împământare. Deci nu avem sub nicio formă voie să folosim, asta era una din întrebările pe care le găsim destul de des prin comentarii. Nu avem voie să folosim țeava de gaze pe post de element de împământare, pe post de țăruș, ca să zic așa, dar putem să o legăm la bara de egalizare a potențialului, în schimb. I7 chiar recomandă asta, după cum vedeți. Obiectele metalice cufundate în apă nu vor fi utilizate ca electrozi, deci una din întrebările dese care le-am găsit întrebările pe care le-am găsit în comentarii. Dacă putem să folosim fântâne abandonate pe post de priză de pământ. Nu putem să facem asta. I7 spune clar la paragraful 5574. Obiectele metalice cufundate în apă nu pot fi utilizate ca electrozi. Materia și dimensiunea electrozilor de pământ trebuie alese pentru a rezista la coroziune, evident, și pentru a avea rezistență mecanică adecvată. Adică trebuie să știm și ce sol avem. Dacă este solul acid sau nu, trebuie să folosim electrozii adecvați.
Pentru materiale utilizate în mod obișnuit, dimensiunile minime din punct de vedere al coroziunii și solicitării mecanice. Evident că nu putem să punem, trebuie să fie și ceva cât de cât rezistent. Nu putem să punem niște sârme pe post de electrozi. Așa, ok. Alegerea tipului și adâncimii de montare a electrodului în sol trebuie acordată atenție condițiilor locale, știind că unui sol uscat și înghețat îi crește rezistența. Deci când facem o priză de pământ trebuie să fim atenți și la aspectul ăsta. Dacă pământul este foarte uscat, solul este foarte uscat, va trebui să ne adaptăm la situația asta sau posibilitatea să înghețe. Când se utilizează materiale diferite în sistemul de legare la pământ, adică dacă legăm cupru cu, nu știu, cu zinc sau e posibil să facă electroliză. Trebuie să avem grijă și la situația asta în cazul în care pe electrozi de cupru îl cuplăm, nu știu, altceva, alte materiale, ca electronii să nu se plimbe dintr-un material în altul și să facă electroliză. Electrozii din oțel, asta nu este vorba, este vorba de priza naturală, nu vorbim despre asta momentan. Haideți să vedem ce tipuri de împământare pot fi. Este tipul A și tipul B. După cum vedem, tipul A se referă la electrozi individuali, vertical sau orizontal. Tip B se referă la buclă, deci înconjoară toată casa, ca să zic așa, sau ce vrem noi să legăm la pământ. Să vedem și care poziționarea față de clădire în puncte separate la distanță pentru tipul A, acela care este cel mai folosit de către toată lumea, și tipul B în jurul fundației la cel puțin 1 metru distanță. O să vedem de ce este important și asta. Vedem că performanța electrică este bună și la tipul A, dar variabilă în funcție de sol, stabilă la tipul B, poate necesita mai mulți electrozi, mai mică datorită suprafeței extinse. Complexitatea, evident, e mai simplu varianta A, care toată lumea bate 3-4 țăruși și a rezolvat problema. Mai complexă, dar mai eficientă la tipul buclă. Prima, evident, nu depinde de fundație, a doua necesită fundație continuă sau benzi. Haideți să trecem mai departe. În această planșă vedem că dacă casa voastră este aproape de transformator, nu puteți să aveți mai puțin de 20 de metri de la priza transformatorului la priza voastră de pământ. Iar în cazul în care nu se poate respecta această distanță, se va folosi priza comună sub un om, priza transformatorului. Asta vedeți aici, scrie nici 7. Deci între priza de pământ a clădirii și priza de pământ a postului de transformare trebuie să avem cel puțin 20 de metri. Dacă nu, comună sub 1 om. Haideți să trecem mai departe la lucruri mai importante. Instalarea electrozilor de pământ. Electrozul de pământ în buclă, dispunere de tibet, trebuie îngropat la o adâncime de cel puțin 0,5, cum am explicat, 0,5, cerii 7, dar trebuie avut grijă la adâncimea de îngheț, adică să nu înghețe solul. Dacă îngheață solul, trebuie să ne ducem mai jos. Cel puțin 1 metru de față de fundația clădirii, o să vedem de ce este important asta. După cum vedeți în această poză, acesta este un electrod de împământare. Aici este casa. Într-o poză mai mare se vede casa, dar nu asta e important. După cum vedem, distanța este cam de 30 de cm între țăruș și peretele casei. Aștept părerea voastră să-mi spuneți dacă este ok sau nu este ok să ai la 30 de cm țărușul de perete. Pe partea cealaltă poate să fie copilul tău în picioarele goale pe gresie și țărușul este aici. Haideți să vedem dacă e bine sau nu. După cum vedem, trăsnetul poate să aibă 300 de milioane de volți tensiune documentată și se cere 1 metru minim față de casă. Să vedem ce se poate întâmpla dacă noi nu respectăm această distanță. În cazul în care nu respectăm această distanță,
Se poate coroda electrodul, protecția curentul de defect poate induce tensiuni în armătura fundației, dacă e prea aproape, evitarea infiltrațiilor în cazul în care se folosește bentonită și distribuția, distanțarea permite o disipare mai uniformă a curentului în sol. Deci este posibil ca o mare parte din curentul din electrod să nu se disipe în sol, să se disipe în casă, vedem imediat de ce. De ce trebuie una din întrebări era de ce trebuie să respectăm o distanță între electrozi de 2 lungimea electrodului recomandat. Păi uitați cum dispersează fiecare electrod. În cazul în care în acest caz este corect, după cum vedem, electrozii fiecare nu se încurcă unul pe altul, fiecare disipă în partea lui, în sol, dar gândiți-vă că cam aici ar fi casa și s-ar disipa sub casă, practic. Adică dacă folosești priza aceea de pământ asta și vine trăsnetul și îți dă una, dacă o folosești pentru paratrăsnet, s-ar putea să sară copilul în casă în sus. Deci este foarte, foarte important să respectăm această distanță pe care cineva aici nu a respectat-o, dar vreau să aflu și părerea voastră. Haideți să vedem, v-am arătat de ce trebuie păstrată distanța. Aici sunt electrozii, v-am arătat de ce este important, pentru că foarte multă lume se întreabă ce au, domnule, dacă îi pui aproape, se bat între ei. Nu se bat între ei, dar uitați cum e cu dispersie. Fiecare trebuie să disperseze independent, să vedem ce se întâmplă dacă nu avem situația asta. Aici avem o situație aparent corectă, e o influență foarte mică între electrozi. Haideți să vedem ce se întâmplă și dacă aici este total greșit. În momentul ăsta, dacă se disipă pe acest electrod o tensiune destul de mare, după cum vedem, în loc să se ducă în pământ, se disipă în ceilalți electrodi, se întoarce la sursă, înapoi în casă. Sau e o situație absolut periculoasă și nu ne dorim asta. Ne dorim ca fiecare electrod să disipe în pământ, nu în alți electrozi, pentru că se creează niște bucle de care nu mai scăpăm. Deci este foarte important să păstrăm distanța între electrozi, chiar dacă spațiul nu ne permite, nu știu ce să facem. Să încercăm să rezolvăm problema aceasta. Aici vedem și cum ar trebui să fie dispuși țărușii. Dacă sunt 4, trebuie să fie oarecum distanțați de casă. Aici este vorba de paratrăsnet, o priză de pământ. Haideți să vedem, aici este priza pentru paratrăsnet. Din ce este compusă, nu prea nu face subiectul în momentul acesta. Haideți să vedem diferența între a folosi bentonită și a nu folosi bentonită. M-am uitat prin multe filmulețe, nu prea am văzut pe cineva să folosească bentonită. Toată lumea bate 2 țăruși, 3 țăruși, 4 țăruși. Haideți să vedem dacă e diferență. Am luat ca locație Ilfovul și să vedem ce se întâmplă. Dacă folosim fără bentonită 4 electrozi în caz de 1,5, cu bentonită folosim 4 electrozi încați și bentonită în jurul lor. Rezistența estimată la sol nisipos 12-18 ohmi, 4-6 ohmi cu bentonită, deci este foarte importantă, la noi nu folosește nimeni, cred că mulți nici măcar n-au auzit de ea. Mai este o problemă cu fără bentonită, rezistența va crește foarte mult vara din cauza se usucă solul, bentonita va preveni această situație, va reține umiditatea. Chiar și durata de viață crește foarte mult, pentru că previne coroziunea electrozilor și bineînțeles că și la bani e o diferență între 300-400 la 600-800, dar merită fiecare ban, o să vedem în următoarea planșă. Aici doar bătuți electrozi și legați cu plat-bandă, aici șanțuri amestec, bentonită, aplicare. Observații: fără bentonită sistemul poate fi suficient pentru aplicații simple.
dar necesită verificare periodică, ceea ce e complicat și costisitor. Și cu bentonită se obține o rezistență mult mai mică și mult mai durabilă, evident. Este esențială dacă solul este uscat sau pietros sau dacă e nevoie să respectăm normative stricte. Haideți să vedem în continuare. Configurație recomandată pentru împământare, electrozi verticali, oțel zincat sau cuprat, o să vorbim și despre electrozi 4 bucăți, platbandă, 15 metri, bentonită sodică, 75-100 de kilograme, șanțurile adâncime 0,608 și lățime 30-50, 15 metri lungime, distanță între electrozi minim 3 metri între ei, cum am spus, configurație pătrată sau liniară, rezistență estimată sub 4 ohm cu bentonită și sol tratat. Haideți să continuăm. Scenarii comune, țăruș vertical plus bentonită, cum am mai explicat, 4 bucăți la 1,5, se aplică bentonita și ok, se poate și doar șanțul, dar nu este recomandat, doar dacă nu putem în nicio formă să introducem electrozii în sol. Să trecem la următoarea. Haideți să vedem și o diferență. La noi au prins foarte multe electrozii zincați, dar trebuie să știm că sunt și alte tipuri de electrozi și să avem în vedere, chiar dacă e diferență de preț, unii oameni sunt dispuși să plătească un preț mai bun pentru o durată mai mare a prizei de împământare. Electrozii zincați între 5 și 10 ani, bineînțeles că o să vă arăt că nu țin nici măcar atât. Aici este vorba de electrodul cuprat, care ține mult mai mult. Costul este redus la zincat, aici e un pic mai ridicat. Evident că zincat găsim peste tot, astea mai puțin, mai greu. Coroziunea rapidă în soluri acide este clar la zincat, mai ales dacă o să vedem mai târziu, dacă nu știm să folosim cum trebuie, cost mai mare. Deci trebuie avut în vedere și despre asta. Bun, priza de pământ este realizată din unul mai mulți electrozi de pământ. Sunt recomandate următoarele tipuri de electrozi: bare rotunde, țevi, profil, cruce, bandă, plăci. O să vorbim și despre asta. În România nu am văzut așa ceva. Structură metalică subterană îngropată în fundații, armătură metalică. Haideți să vedem ce tipuri de electrozi predomină, să vedem și în alte țări ce folosesc. Evident că aciditatea este și umezeala este mai mare în UK, dar să vedem ce folosesc și alții, că e interesant. Deci tratați cu cupru folosesc foarte frecvent, rezistență excelentă la aciditate. Electrozi din oțel galvanizat mai puțin folosiți, din cupru masiv rar, pentru că sunt scumpi, și din oțel inoxidabil ocazional. Rezistență bună, dar costuri ridicate, folosiți în medii agresiv chimice. Haideți să vedem o comparație între tip A și tip B. Cum v-am spus, tip A este realizată din țăruși vertical și nu este buclă cum este la tipul B, este mai simplă, cam asta o face toată lumea. La tip A ai nevoie de 4 țăruși verticali, aici ai nevoie de platbandă îngropată plus 4 țăruși plus bentonită, lungimea totală 15 metri de platbandă plus 6 metri electrozi, aici avem 25-30 de platbandă și 6 electrozi, costul estimativ evident este mai mare la buclă, dar este foarte recomandată la panourile solare tipul B. Rezistența 8-15 fără bentonită, 3-6 cu bentonită și sol tratat. Durabilitatea foarte important, 50 ani, 15-30 dacă folosim electrozii tratați cu cupru și bentonită. E destul de interesant asta, pentru că o să vedem de ce e important și asta cu 50 ani. Haideți să vedem complexitate simplă, asta e în funcție de concluzia practică. Tipul A este ideal pentru bugete reduse și instalări rapide, suficient pentru protecție de bază, dar, repet, necesită verificări și intervenții, ceea ce înseamnă tot bani.
Tipul B este alegerea premium, costă mult, dar oferă performanță superioară și durabilitate extinsă. Ok. Este foarte bună tipul B și la apără trăsnet. Putem să folosim coborârile. Dacă folosim 4 coborâri, putem să le ducem direct. Haideți să vedem și încă o întrebare, încă o greșeală care o fac mulți. Electrodul aici trebuie să fie de unde ne legăm cu mini 16. Trebuie să fie obligatoriu să putem să facem service, să fie într-o cutie, să putem să mai strângem clema, șurubul, să putem să verificăm, să putem să măsurăm, nu trebuie să aruncăm niște beton și am rezolvat problema. Aici, cum arată platbanda și clemele, este foarte important să folosim aceste cleme, vom vorbi imediat despre asta, și aceste găuri. Ok, electrozii, așa arată. Haideți să vedem aici. Dacă ne uităm aici, vedem că s-a soldat platbanda, este foarte greșit. În loc să țină 50 ani, o să țină 3-6 ani probabil. Este total greșit să suldezi platbanda pentru că e tratată cu zinc și nici ăla nu ține mai mult de 5 ani. Dacă ai distrus zincul și ai dat cu smoală care se crapă sau se distruge în timp, practic în loc să țină 50 ani va ține 36. Deci este foarte greșit. Putem să folosim cleme, putem să folosim, să dăm găuri. Asta e cea mai proastă variantă, să sudăm platbanda. Cea mai proastă variantă, total nerecomandată. Aici când este vorba să măsurăm o priză de împământare cu 3 electrodi, se pot mai multe configurații. O să vedem de ce este important și asta. Se folosesc 3 electrodi în configurația aceasta. Cum funcționează aparatul? Folosește o tensiune între 10 și 50 de volți curent alternativ și o frecvență de undeva între 128 de Hz și 2 kHz ca să evite frecvența rețelei de 50 de Hz. Haideți să vedem și cum funcționează. Se injectează în sol o tensiune și după aceea se măsoară și se măsoară tensiunea și se face raportul, se calculează rezistența de împământare. Exemple de practici incorrecte, din păcate avem și așa ceva, cum ne putem feri de meseriașii care vor să ne păcălească că au făcut ei treabă bună. Pot reduce distanța dintre sonde, dintre P și C, ca să obțină o rezistență mai bună. Evident, pot și să folosească altceva ca electrod de pământ să ne păcălească. Pot umezi artificial solul în jurul prizei și vor scade destul de mult rezistența, sau pot folosi chiar sare din aceea industrială, ca să zic așa, sare de murături, ca să zic așa. Și atunci platbanda nu va mai ține sub nicio formă 5 ani și nici electrozii vor ține probabil 2 ani jumate. Sau pot conecta la altă împământare existentă și să te păcălească. Cum îți dai seama că încearcă să te păcălească meseriașii? Distanța dintre sonde sunt vizibile sub 5 metri, cablurile nu sunt întinse complet. Cablurile sondelor trebuie să fie întinse complet, că ele au o lungime calculată pentru asta. Și dacă ați observat în filmele de pe YouTube, toată lumea îți arată doar ecranul de la aparat de măsură. Niciodată nu o să vedeți că vă arată cineva și sondele, pentru că sondele sunt puse la mișto ca să păcălească beneficiarii și, din păcate, fiind foarte puține informații, chiar sunt ușor de păcălit oamenii, foarte ușor de păcălit. Să vedem ce mai avem pe aici. Ok, avem, se folosește în UK mai mult decât la noi, se folosește o placă de cupru, dar trebuie să vorbim și despre asta. Se poate folosi o placă de cupru de 90 de cm și de forma care se vede aici, nu aprins la noi.
dar trebuie să știm că există și așa ceva. Pentru împământarea pentru panourile solare, pentru că sunt foarte la modă, era întrebarea, pune cineva o întrebare dacă trebuie legat la pământ cadru metalic care ține panourile. Bineînțeles că trebuie legat la pământ, minim cu 6 mm, cleme evident certificate și verificată continuitatea. Neapărat, cum am mai spus, SPD-uri care să protejeze invertorul și pe partea de DC cât mai aproape de invertor și pe partea de AC cât mai aproape de invertor. Și împământarea să fie pe bune, nu să fie pe bune sub 10 ohm, să fie cât acceptă la panouri. Dacă ar fi sub 4 ar fi perfect, pentru că ați văzut cum fac meseria și filmează doar ecranul LCD a aparatului și restul sondele, Dumnezeu cu mila. Evident, SPD-urile trebuie să fie potrivite cu tensiunea de care avem nevoie. Foarte important, SPD și PAC, pentru că dacă vine tensiunea tranzitorie din cealaltă direcție, tot în invertor se duce și ne cam rupe la bani. Haideți să vedem. Invertorul evident legat la pământ, SPD pe partea de AC, cum am spus, adaptat la tensiunea care este pe rețea, și priza de împământare, tijă de cupru sau oțel galvanizat, mai mare decât 2,5 m, rezistență de împământare sub 10 ohm, ideal sub 5, testare periodică, legături fără buclă de curent, busbar comun pentru legăturile de împământare. Se recomandă instalarea SPD tip 1 dacă este zonă de risc mare de tras în direct. Ok, aici este încă o dată importanța descărcătoarelor pe partea DC și AC, nu trebuie neglijată. Ok, cam atât în acest video. Sper că am răspuns la mai multe întrebări. Acum știm că nu putem să folosim fântâna pe post de împământare, știm că nu putem să folosim conducta de gaze sau de apă pe post de împământare, dar acestea trebuie legate la pământ pentru echilibrare potențial. Știm că electrozii nu pot fi dispuși la o distanță mică între ei, trebuie să respectăm distanța de care v-am spus-o. Știm că electrozii nu trebuie să fie puși la mai puțin de 1 metru de peretele casei, v-am spus și de ce. Acum știm că o priză trebuie să aibă maxim 4 ohm pentru protecție, sub 10 ohm pentru trăsnet și dacă este comună sub 1 ohm. Și acum știm că trebuie să folosim bentonită, pentru că altfel avem probleme mari în timp. Știm că nu trebuie să sudăm plat banda și trebuie să o prindem în cleme. Știm că există și electrozii tratați cu cupru, nu numai cu zinc. Și bănuiesc că este destul de important. Știm cum putem fi păcăliți de meseriași ne întinzând sondele la maxim și ne arată doar ecranul aparatului de test. Știm că la panouri trebuie să folosim SPD-uri și pe DC și pe AC. Cum v-am mai spus, bănuiesc că am lămurit multe din întrebări. Știm că poate fi împământare tip A sau B. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.